Bună ziua, dragi prieteni și abonați ai canalului meu! Astăzi am pentru voi o informație de o importanță critică, o alertă reală care vă poate afecta pe absolut toți, indiferent de vârstă, statut social sau nivel de proprietate. Este vorba despre schimbări majore și serioase în registrele de stat, schimbări care vă expun datele personale într-un mod fără precedent. Această situație este atât de gravă încât vă implor chiar, să rămâneți cu mine până la final, pentru că ceea ce urmează să vă spun vă poate proteja de riscuri financiare considerabile și de intruziuni nedorite în viața privată. Nu este o exagerare, este realitatea crudă. Deci, înainte de a intra în detalii, vă rog să apăsați butonul de like și să vă abonați canalului chiar acum, dacă nu ați făcut-o deja, pentru a fi la curent cu astfel de avertizări esențiale. Acum să trecem la miezul problemei. Ce s-a întâmplat de fapt și de ce este atât de important? Până de curând în România, accesul la anumite informații din registrele de stat, cum ar fi cadastrul sau registrul bunurilor imobile, era relativ restricționat. Adică, pentru a obține detalii complete despre o proprietate, de exemplu, era necesară o cerere justificată, o taxă și, în unele cazuri, chiar un interes legitim demonstrat. Aceasta însemna că date precum numele proprietarului, adresa exactă, suprafața detaliată, istoricul tranzacțiilor imobiliare legate de un anumit bun erau protejate într-o anumită măsură. Nu oricine putea să obțină aceste informații cu ușurință, ceea ce oferea un strat de securitate și confidențialitate cetățenilor. Era un echilibru între transparența necesară pentru piața imobiliară și protecția datelor personale. Însă, acum situația s-a schimbat radical. Prin noile modificări legislative, accesul la aceste registre a devenit mult mai deschis, aproape public în anumite privințe. Concret, o serie de date care anterior erau considerate confidențiale, sau cel puțin cu acces restricționat, sunt acum disponibile unor categorii mult mai largi de persoane sau entități. Aceasta include nu doar instituțiile publice, ci și diverse persoane juridice private, ba chiar, în anumite circumstanțe, și persoane fizice, cu o justificare minimă sau chiar prin interogări online semipublice. Este un viraj de 180 de grade în politica de gestionare a datelor personale, iar implicațiile sunt uriașe. Nu mai este vorba doar de cine are voie să știe, ci de cine nu are voie să știe, iar lista s-a redus drastic. Practic, s-a facilitat enorm obținerea unor informații care, în mâinile cui nu trebuie, pot deveni instrumente de șantaj, fraudă sau chiar violență. Așadar, să detaliem cine ar trebui să se îngrijoreze și de ce. Cine este vulnerabil în fața acestor modificări? În primul rând, toți proprietarii de bunuri imobile, fie că vorbim de terenuri, apartamente, case sau spații comerciale, sunt afectați direct. Să luăm un exemplu concret. Imaginați-vă pe doamna Elena, o pensionară de 70 de ani, care locuiește singură într-un apartament moștenit de la părinți într-o zonă centrală a Bucureștiului. Valoarea proprietății sale este considerabilă. Înainte, dacă cineva malintenționat ar fi vrut să afle detalii despre proprietatea ei, ar fi întâmpinat dificultăți. Acum, o simplă căutare în anumite baze de date care preiau informații din registrele publice deschise ar putea revela nu doar adresa exactă a apartamentului, ci și suprafața, numărul cadastral, numele proprietarului și chiar istoricul tranzacțiilor anterioare. Cu aceste informații, un infractor ar putea să știe exact unde locuiește, că este o persoană în vârstă și singură și că deține o proprietate valoroasă. Aceasta deschide poarta către tentative de fraudă imobiliară, escrocherii legate de ajutor în vânzarea proprietății sau, chiar mai rău, tentative de efracție, știind că proprietarul este vulnerabil și probabil deține bunuri valoroase în casă sau poate fi manipulat pentru a semna acte de vânzare sub presiune. Riscul este real și se măsoară în zeci sau chiar sute de mii de euro, reprezentând valoarea proprietății. Un alt exemplu este domnul Andrei, un tânăr antreprenor care deține o afacere mică și are mai multe proprietăți, inclusiv un apartament unde locuiește și un spațiu comercial pentru businessul său. Informațiile despre proprietățile sale, acum mai accesibile, pot fi folosite de concurență pentru a-i evalua stabilitatea financiară, pentru a identifica locațiile strategice ale afacerii sale sau chiar pentru a-i crea probleme. Să spunem că un concurent dorește să-i submineze poziția pe piață. Având acces la istoricul proprietăților lui Andrei, ar putea să afle detalii despre creditele pe care le-a contractat pentru a-și finanța afacerea prin ipotecarea proprietăților.
Aceste informații, chiar și indirecte, pot fi folosite pentru a crea o imagine negativă în fața potențialilor parteneri de afaceri sau investitori, punând în pericol viitorul companiei sale. Pe lângă asta, informațiile despre proprietăți pot fi folosite de potențial creditori sau chiar de recuperatori de creanțe, care își pot identifica mult mai ușor și rapid țintele, eficientizându-și procesele de executare silită dacă situația ar ajunge acolo. Și nu doar proprietarii sunt vizați. Orice persoană care a avut sau are litigi în instanță, implicând, de exemplu, partaje, succesiuni sau litigii de vecinătate, este de asemenea în pericol. Detalii despre aceste procese, numele părților implicate și chiar soluțiile pronunțate pot deveni mai accesibile. Aceasta deschide ușa către hărțuire, presiuni sau chiar șantaj din partea unor indivizi sau grupuri cu interese ascunse. Gândiți-vă la o dispută de succesiune complexă care a durat ani de zile și a implicat sume mari de bani. Odată ce aceste informații devin mai publice, părțile implicate ar putea fi vizate de escroci care se prefac a fi avocați sau consilieri, oferind soluții miraculoase în schimbul unor sume de bani, profitând de vulnerabilitatea persoanelor implicate. Pe de altă parte, cine nu ar trebui să se îngrijoreze atât de mult? Ei bine, o persoană care nu deține proprietăți, nu are litigi în desfășurare și nu are o activitate economică vizibilă, este mai puțin expusă, dar nu complet scutită de riscuri. Chiar și așa, trebuie să fim conștienți că datele noastre de identitate, adresa de domiciliu sau alte informații pot fi obținute și prin alte mijloace și combinate cu cele din registrele publice pentru a crea un profil destul de complet. De exemplu, chiar dacă nu dețineți o casă, informațiile despre domiciliul dumneavoastră stabil pot fi folosite pentru a vă trimite oferte comerciale nesolicitate, pentru a verifica unde vă aflați la un anumit moment sau chiar pentru a pregăti atacuri de tip phishing sau smishing, personalizând mesajele pentru a părea mai credibile. Prin urmare, chiar dacă sunteți la adăpost de riscurile directe legate de proprietate, conceptul de intimitate digitală este compromis pentru toți. Trecem acum la partea a doua, la excepții, capcane și nuanțe mai puțin evidente. Este important să înțelegem că nu toate informațiile sunt expuse în aceeași măsură. Există anumite categorii de date care, prin lege, rămân protejate, cum ar fi, de exemplu, informațiile sensibile legate de sănătate sau anumite detalii fiscale extrem de specifice. Însă, linia de demarcație a devenit mult mai subțire și mai neclară. O capcană majoră este iluzia de siguranță. Mulți oameni cred că nu au nimic de ascuns sau că nu sunt suficient de importanți pentru a fi vizați. Această mentalitate este extrem de periculoasă. Infractorii cibernetici sau cei din lumea reală nu caută neapărat oameni importanți, ci caută ținte ușoare sau oportunități. O proprietate neipotecați, deținută de o persoană în vârstă care locuiește singură, poate fi o oportunitate mult mai atractivă decât un bun deținut de o companie mare cu un departament juridic solid. O altă nuanță importantă este legată de interpretarea și agregarea datelor. Chiar dacă o singură informație, luată individual, nu pare periculoasă, atunci când este combinată cu alte date disponibile public, de exemplu de pe rețelele de socializare, din site-uri de comerț online sau chiar din știri locale, se poate construi un profil extrem de detaliat al unei persoane. Imaginați-vă că un escroc găsește adresa și numele proprietarului unei case prin registrele publice. Apoi, caută numele persoanei pe Facebook și descoperă că aceasta postează adesea despre vacanțele exotice în care merge, lăsând astfel casa goală pentru perioade lungi. Combinând aceste două tipuri de informații, escrocul are acum adresa țintei și știe când anume este cel mai probabil ca proprietatea să fie nelocuită, facilitând o posibilă spargere. Costurile unei astfel de situații pot depăși simpla valoare a bunurilor furate, incluzând daune materiale la proprietate, costuri cu reparațiile și, nu în ultimul rând, trauma psihologică. Există de asemenea și o capcană legală subtilă. Deși instituțiile publice au obligația de a proteja datele, noile reglementări le-au relaxat obligațiile în anumite privințe sub pretextul transparenței sau al simplificării procedurilor. Aceasta înseamnă că chiar dacă datele dumneavoastră sunt acum mai expuse, s-ar putea ca statul să nu poată fi tras la răspundere la fel de ușor în cazul unui abuz
argumentând că accesul la acele informații a fost făcut conform legii. Este o zonă gri în care cetățeanul de rând se află adesea într-o poziție de dezavantaj. Mai mult, modificările pot afecta și persoane juridice. Un PFA, o întreprindere individuală sau o micro-întreprindere, ar putea descoperi că datele legate de sediul social, de proprietarul afacerii și de patrimoniul acesteia sunt mult mai vizibile, ceea ce poate atrage atenția competitorilor, a autorităților fiscale pentru controale inopinate sau chiar a infractorilor economici. Astfel de situații pot duce la amenzi usturătoare, blocarea activității sau chiar faliment. Acum, probabil că vă întrebați, bine, am înțeles că este grav, dar ce pot face concret? Și acesta este punctul crucial. Există pași specifici pe care îi puteți și trebuie să-i urmați pentru a vă proteja. Acțiunea imediată este esențială, nu amânați. Primul și cel mai important pas este să solicitați restricționarea accesului la datele dumneavoastră personale în registrele de stat, acolo unde acest lucru este permis. În România, această posibilitate există, deși nu este suficient de promovată. De exemplu, pentru datele din cadastru și carte funciară, puteți depune o cerere la oficiile de cadastru și publicitate imobiliară, OCPI, din județul unde se află proprietatea dumneavoastră. Ce trebuie să faceți? 1. Identificați instituția responsabilă. Pentru proprietăți este ANCPI, Agenția Națională de Cadastru și Publicitate Imobiliară, și oficiile sale teritoriale, OCPI. Pentru alte tipuri de registre, va trebui să identificați instituția specifică. De exemplu, pentru datele companiilor ar fi ONRC, Oficiul Național al Registrului Comerțului. 2. Pregătiți documentele necesare. De obicei, veți avea nevoie de cerere tip. Majoritatea instituțiilor au formulare predefinite pe care trebuie să le completați. Uneori le găsiți pe site-urile lor web, altele trebuie solicitate direct la ghișeu. Asigurați-vă că specificați clar ce anume doriți să restricționați. De exemplu, numele proprietarului, adresa exactă sau istoricul tranzacțiilor. Actul de identitate, original și copie. Asigurați-vă că datele din cerere corespund cu cele din actul de identitate. Acte de proprietate, original și copie pentru a demonstra calitatea de proprietar al bunului. Acestea pot include contract de vânzare-cumpărare, act de donație, certificat de moștenitor sau hotărâre judecătorească. Dovada achitării taxei. Există posibilitatea să fie percepută o taxă modestă pentru prelucrarea cererii. Verificați tarifele actualizate pe site-ul instituției sau la ghișeu. 3. Depunerea cererii. Personal la ghișeu. Aceasta este cea mai sigură metodă, deoarece puteți primi confirmare imediată și puteți adresa întrebări. Asigurați-vă că primiți un număr de înregistrare pentru cererea depusă. Prin poștă cu confirmare de primire. Dacă nu puteți ajunge personal, trimiteți cererea prin poștă, recomandat, cu confirmare de primire. Păstrați dovada expedierii și confirmarea de primire. Online, dacă este disponibil, unele instituții permit depunerea online a cererilor. Verificați site-urile oficiale pentru această opțiune și asigurați-vă că procesul este securizat și că primiți o confirmare electronică. 4. Urmărirea stării cererii. Nu uitați să verificați periodic statusul cererii dumneavoastră. Unele instituții oferă un sistem de urmărire online, altele necesită o vizită personală sau un apel telefonic. Asigurați-vă că restricția a fost implementată corect. 5. Verificarea periodică a datelor. Chiar și după ce ați restricționat accesul, este vital să verificați periodic dacă restricția este încă activă și dacă datele dumneavoastră sunt în continuare protejate. Legislația se poate schimba, iar sistemele pot avea erori. Puteți solicita un extras de carte funciară, chiar și pentru propria proprietate, pentru a vedea ce informații sunt vizibile. Pe lângă restricționarea accesului, luați în considerare și alte măsuri preventive. Fiți extrem de precauți cu informațiile pe care le distribuiți online. Rețelele de socializare sunt o mină de aur pentru infractori. Nu postați imagini din care se poate deduce adresa exactă, nu anunțați public plecările în vacanță și setați-vă profilurile pe privat. Educați-vă pe dumneavoastră și pe membrii familiei. Discutați deschis despre riscurile online și offline. Informația este cea mai bună apărare. Monitorizați-vă creditul.
Verificați periodic rapoartele de credit pentru a detecta activități suspecte care ar putea indica o tentativă de fraudă. Instalați sisteme de securitate. Camere de supraveghere, alarme, interfoane video, toate acestea pot descuraja intrușii. Dragi prieteni, rețineți că responsabilitatea pentru protecția datelor personale cade acum mai mult ca oricând pe umerii fiecăruia dintre noi. Statul a deschis o ușă, iar noi trebuie să o închidem la loc prin acțiune proactivă. Nu subestimați niciodată importanța acestor pași. Costul ignoranței sau al inacțiunii poate fi mult mai mare decât efortul depunerii unei cereri. În încheiere, vă reamintesc că informațiile pe care vi le-am prezentat astăzi sunt vitale pentru siguranța voastră și a proprietăților voastre. Sper că ați înțeles pe deplin gravitatea situației și că veți acționa imediat. Nu uitați să scrieți în comentarii ce părere aveți despre aceste modificări și dacă ați luat deja măsuri pentru protejarea datelor voastre. Experiențele voastre pot fi de ajutor și pentru alți spectatori. Lăsați un like dacă v-a plăcut acest videoclip și, cel mai important, abonați-vă la canal pentru a rămâne la curent cu cele mai importante știri și sfaturi care vă pot proteja viața și bunurile. Vă mulțumesc pentru atenție și vă urez să fiți în siguranță. Pe curând!